oameni faini, eu sunt Patrick de pe canalul Patrick. Astăzi îmi iau la revedere de la acest laptop și de la acest mouse, pentru că astăzi este ziua cea mare. Astăzi mi-a ajuns laptopul de la Huawei. Este un laptop Huawei MateBook D14 cu procesor AMD Ryzen 5 și cu laptop am mai primit cadou și un mouse tot de la Huawei și să începem desfacerea. Bun. Bun, avem aici laptopul. Desfăcem astea frumos așa. Bun, avem aici instrucțiunile. Așa arată laptopul, dacă vreți să vedeți. Să scoatem și ce avem aici. Vine cu un încărcător de tip USB-C la ambele capete. Și așa arată. Bun, acum să lăsăm asta la o parte. Trecem mai întâi la laptop. Laptopul este subiectul nostru principal. Bun. Să desfacem asta frumușel așa. Bun. Cam așa arată laptopul. Greutatea este de 1,39 de kg. Carcasa este făcută din aliaj de aluminiu. Acesta este butonul de power. Iar între tasele F6 și F7 se află camera web. După ce va fi configurat, o să vă arăt cum funcționează laptopul. Dar până atunci, lăsăm laptopul la o parte și o să vă arăt mouse-ul de la Huawei. Seamănă un pic cu Magic Mouse de la Apple. Bun. Cam așa arată. Avem și o baterie. Am scos bateria. Am revenit. Acum o să vă arăt laptopul. Tastatura este silențioasă. Autonomia bateriei ține până la 9 ore. Funcția Huawei Share este pentru telefoane Huawei ca și acum. Și atunci când pui aici telefonul, ecranul telefonului o să-ți apară pe laptop. În cazul în care aveți un telefon de la Huawei. Eu am un iPhone și nu l-aș schimba pentru nimic. Butonul de alimentare este dotat cu senzor de amprentă. Ca o paranteză, Touch ID-ul a fost creat de compania Apple, a care sunt mare fan Apple. Bun. Unitatea de stocare este de tip SSD. Procesorul video este AMD Radeon. Difuzoarele sunt stereo, microfonul și camera sunt incorporate, laptopul este dotat cu un port USB 2, USB 3, USB-C și un port HDMI.
preinstalat cu sistemul de operare Windows 10 Home. Mi se pare un laptop destul de bun și seamănă cu un MacBook Pro de la Apple. O să vă las un link în descriere de unde puteți să-l cumpărați și dacă îl cumpărați de la Altex veți primi cadou și un mouse Bluetooth de la Huawei. Costă 2800 de lei și o să vă las un link în descriere de unde puteți să-l cumpărați. Cam atât a fost cu acest videoclip, nu uitați să dați un like, share și subscribe și să stați acasă să aveți grijă de voi.